Mulți oameni cred că trăim în două lumi, o lume exterioară și o lume interioară. Numesc lumea exterioară realitate. Și dacă se înșală, dacă ne-am dat seama că acestea nu sunt lumi diferite, ci un singur întreg, și că ființa interioară creează totul la exterior, atunci ți-ai dat seama că ai puterea să-ți schimbi viața și că, de fapt, ești creatorul sau creatoarea lumii tale. Există oameni în lume care te pot îndruma în căutarea acestei puteri. Există mentori care au descoperit lucruri care vor schimba lumea. Cu experiența lor, te pot mișca profund, te pot îndruma, îți pot reaminti, te pot inspira și te pot însoți. Zilnic, Unity caută acești mentori la nivel mondial și îi aduce la tine acasă. Datorită celor mai bune programe de învățare, vei dobândi tot ce ai nevoie pentru a-ți descoperi puterea. Simți energia comunității, vei fi însoțit în călătoria ta de cei mai mari pionieri ai tehnicii conștientizării. Trăim vremuri extraordinare când înțelepciunea antică, noile științe și tehnologia modernă au o colaborare uimitoare să transformăm ceea ce probabil este cea mai mare șansă pe care noi, ca umanitate, o așteptăm de multă vreme.